Păi din istorie poate să fie decât Mihai Viteazu, că altul nu e mai bun ca el. Avem și noi supereroi. Deci el a fost și va rămâne. Avem și noi supereroi. Da, cred că a început cu el, deci eu așa știu că el a fost primul. Avem și noi supereroi. Și altul ar fi fost și Alexandru Ioan Cuza. Avem și noi supereroi. Care ăsta a fost cel puțin că a unit și țara românească cu Moldova și cu Transilvania. Avem și noi supereroi. Ei au fost și sunt și vor rămâne eroi și în istoria României. Avem și noi supereroi. Și cei copii care se vor naște nu o să uite niciodată. Avem și noi supereroi. Pentru că de acolo pornește istoria României. Avem și noi supereroi. Se face și în facultăți, se face și în licee, se face peste tot. Avem și noi supereroi. Deci fără istorie și România nu există nimic. Avem și noi supereroi. Adică istorie română, matematică, fizică și alte chestii. Avem și noi supereroi. Deci toate materiile sunt bune. Avem și noi supereroi. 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 Care au fost și vor fi și vor rămâne. Avem și noi supereroi. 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 Avem și noi supereroi, dar care sunt ăia?